Și salutare tuturor! Bine v-am regăsit la un videoclip nou cu Minecraft. Astăzi eu o să mă joc cu Minecraft cu un mod care se cheamă Lucky Block. Gen, o să spuneți peste tot loc, peste toată lumea Lucky Block-uri și din ele o să ne dea moburi, ceva. Cam așa este. Dați butonul de like și haideți să începem. Ok, ne-am spawnat aici. Haideți să luăm un pic de lemn. Ce e? Ok, deja este Lucky Block într-o, haideți să notăm, pentru că ele sunt foarte bune, poate să ne dea foarte multe din ele. Haideți că deja ne apropiem. Dați-vă like acolo sau ce? Ok, haideți să vedem ce ne dă. Aici chiar sunt două Lucky Block-uri. Ok, haideți să deschidem. Și... What the? Ce bro? Ce? Ok, ok. Haideți că este bine, că putem face parcurs. Ok, oh, what the? Bro, unde sunt? Ce s-a întâmplat, bro? Am deschis Lucky Block-ul și bro, doar m-a pus într-o coruptă. Ok, haideți poate să ne găsim Lucky Block, dar de întâi trebuie să luăm lemne, pentru că nu o să trăim doar cu Lucky Block-urile. Până când o să văd ceva pe copac, stați un pic. O luăm așa 6-lea lemn. Văd ceva pe copac, deci ăsta e Lucky Block, asta e ce a căzut din Lucky Block-ul trecut. Deci vreau să mai găsim un Lucky Block, dar haideți acum să craftăm crafting table. Și acum haideți să ne facem instrumente. Și un pickaxe și gata. Lemnele acestea nu o să ne mai trebuiască și doar o să facem mai multe bețe. Ok, acum haideți să... Ruined Nether Portal. Haideți că avem noroc, dacă sincer. Nici nu chiar greu putem să găsim acum și o să... și acolo este, cred că, un Lucky Block. Da, acolo este Lucky Block. Bro, avem mult noroc. Stai un pic, aici e mesele. Ok, a spawnat un copac. Ok, acum haideți până la Nether Portal și la Lucky Block-ul. Da, iarăși acolo am mai văzut unul în pădure. Da, am mai văzut unul în pădure. Ori eu am noroc, ori ele nici nu se spawnează rar. O sabie, asta e mult mai bună. Și cred că să-mi trebuiască... Ok, haideți la Lucky Block-ul acesta. Ia uitați-vă, vă rog. N-am avut tare mult noroc. Ok, nu toate dau ceva bun. Unele ne pot ucide. Ok. Haideți că aici mai este ceva. Un Lucky Block. What the? Ce e asta? Ok, asta a fost o surpriză. Bine.
Ok, haideți să luăm piatră. Brother, mi-a făcut o surpriză. Am deschis Lucky Block-ul. S-a spawnat un Lucky Block gigantic. Am tras de lever, Lucky Block-ul a dispărut. Eu am crezut că gata, nu mai se întâmplă nimic. Și a venit TNT-uri. Ok, ne trebuie măcar undeva 20 de piatră pentru... Nu chiar 20. Sau 20, haide 20 să luăm. Ok, atâta este de ajuns. Acum... Bine că am pus skip inventory, că fără deja pierdeam tot de la Lucky Block-ul acela. Haideți să craftăm deja justamente. Sar nici nu știu. Asta poate o mai bine de așa. Că nici n-are enchant bun alea. Ok, acum haideți mai departe să luăm un pic de mâncare. Haideți să mai căutăm un Lucky Block, poate o să avem noroc și o să ne dea ceva, de exemplu. Iron, ok. Deja haideți acolo, poate că este iron, dar nu iron ne trebuie. Bro, coal lângă iron, ce este foarte bine. Hai să duc să luăm piatra aceasta. Nu ne trebuie doar 8 piatră pentru un furnace și genul asta o să ne ajungă foarte bine. Ok, acum o să luăm coal pentru... Stai, ce? Noi putem crafta Lucky Block-uri? Că văd că am un recip nou. Nu știu. Anyways. Dar acum și o să încerc. Pentru că am văzut rețipul de un Lucky Block. Poate o să facem un Lucky Block din iron și o să putem să cum să spun? Anyways, ok. Haideți să... What the... Oh, stai, asta e. Și ne trebuie un chest. A fost un chest de la început, dar eu doar o să fac... Acum și eu doar o să fac... Stați un pic că n-am craftat furnace. Eu doar o să... Bro, dar tot uit ce vreau să spun. Oh, 3 iron taman pentru un pickaxe. Haideți să ne ducem. O să iau lemne și o să craftez un... De ăla, cum se cheamă? Un chest ca să pot să fac Lucky Block-ul de coal. Nu vreau să prăjesc. Crafting table. Ok, acum haideți să facem așa. Craftăm un chest și craftăm Lucky Block. Ok, ce ne dă? O să-l pun așa în casă. Cool. A dat cool. Ok. Dar a dat mai mult și am folosit mai puțin. Este destul de bun. Așa aș vrea să dublez cu... Asta e ca și dublător și gata. Ok, haideți să vedem ce mai putem crafta. Nimic interesant. Haideți să ne ducem un pic mai departe. Poate vom găsi un Lucky Block. Nu tare departe. Pentru că sunt gen nu știu unde e. Nu pot să-mi pun set home și să mă duc de aici, nu? Sau set home-ul lui. Uite, văd dacă am pus comanda. Nu. Nu, pot word respawn să pun aici. Ok, gata, vreau comanda produce. Dar tot una. Iron deja este făcut. Pickaxe, unde este pickaxe? Ok. S-a început, nu știu de ce ploaie și un pic s-a făcut... deja se face noapte. Ok, poate o să mai găsim un Lucky Block. Dar, da.
cam asta a fost videoclipul pe azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați butonul de like și pa, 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 pa!